ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 20 august, aici la ufxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis pozitiv ziua de tranzacționare, după ce cancelarul Germaniei, Angela Merkel, și-a declarat susținerea față de Banca Centrală Europeană și modul în care aceasta reacționează la criza datoriilor. Dow Jones a crescut cu 0,19%, Nasdaq cu 0,46%, iar S&P 500 cu 0,19%. Facebook a scăzut cu 4%. Tendința Dow Jones rămâne bullish cât timp se menține peste 13.200. În cazul în care trece de 2780, Nasdaq ar putea ajunge la 2830, iar S&P rămâne în tendință pozitivă cât timp se află peste nivelul de suport de 1400. Dolarul american s-a apreciat față de cele mai multe valute, după ce au existat speculații conform cărora Fed va spori măsurile de stimulare economică, bazându-se pe date care arată că sentimentul consumatorului prelim IOM a crescut la 73,6 față de 72,5 cât era estimat, ceea ce ar putea duce la vânzări mai ridicate în acest trimestru. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,2%, închizând la $1616 per uncie. Dacă trece de nivelul de rezistență de $1626, ar putea ajunge la nivelul de suport de $1641. Dacă va rămâne însă sub $1620, se așteaptă un declin de până la $1596. Țițeiul a crescut și a ajuns la cea mai mare valoare din ultimele 3 luni, după ce datele economice încurajatoare din SUA și Casa Albă consideră că folosirea rezervelor de țiței reprezintă o opțiune posibilă. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de $95,70, iar dacă depășește pragul de $96,7, creșterea ar putea fi de până la $97,7. Euro s-a depreciat ușor față de cele mai multe valute după ce au existat îngrijorări că BCE ar putea dezamăgi investitorii, limitând valoarea obligațiunilor cumpărate de Spania și Italia. Indicele prețului de producător a înregistrat valori mai mici decât era așteptat, dar contul curent are rezultate mai bune, de 12,7B față de estimările de 7,8B. Dacă se tranzacționează peste nivelul de suport de 1,2280, momentumul perechii va fi pozitiv și perechea ar putea ajunge la nivelul de rezistență de 1,24. Euro ultima valoare 1,2330. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar. După ultimele date din SUA, tendința pentru această monedă rămâne bullish, cât timp prețul rămâne peste 1,5670. Ultima sa valoare 1,5680. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolar după ce IPC a fost raportat la 0,2% față de estimările de minus 0,1%. Tendința pentru dolar canadian rămâne bearish cât timp își menține nivelul de rezistență la 0,9920 și se estimează că va scădea înspre 0,9840. Ultima valoare 0,9890. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.